această festivitate de deschidere și va asista la primul meci al campionatului mondial din 2010. Alături de multe alte oficialități invitate aici, evident vor fi și președinții Africii de Sud și ai Mexicului, dar și multe alte surprize. Rapidă a acestui stadion pe care ne aflăm. Soccer City, aproape 100.000 de oameni. Zee este trupa hip-hop cu cea mai mare notorietate în Africa de Sud. Ei au compus și Bobo, imnul Bafana la prima cupă mondială jucată de această echipă, cea din Franța, 1998. A fost prezentată sub această formă în anul 1999, această machetă de fapt a